Un mare clasic în viața de la primăria Răuceni spunea odată: dragi conțărani, hai să vedem ce se mai întâmplă aici la groapa din asfalt, să vedem cum o putem rezolva. Iată, hai să mai căutăm un bețișor. Iată, da, ce mai găsim aici în gaura asta? Da, aici asfaltul cum s-a măcinat, iar din partea primăriei nu a venit nimeni aici să măcar să pună ceva, nisip, petriș, aici în interior, da? Văd că se sapă mai adânc, mult mai adânc, dar bățul ăsta deja nu-l mai pot băga pentru că e prea scurt, dar frumos. Nu vrea să vină nimeni de la primărie, mașinile trec, aici se mașină mai mult și în scurt timp, iată, în scurt timp se face gaura și mai mare. Da, asta este comunitatea Oglinzi, când cei de la primărie își bag joc de cetățeni. Nu interesează starea drumurilor, trebuie să intervenim cu poliția până la urmă pentru a rezolva această gaură aici în asfalt. Niciun interes, doar pentru a vă lua banii la impozite. Și dacă ne uităm pe aici, la fel s-a făcut și pe această parte s-a făcut săpături. Pământul pus aiurea. Hai să mergem puțin mai sus și chiar și aici văd, iată, gaură, unde a fost săpat șanțul, gaură la greu. Așa se întâmplă în satul Oglinzi, comuna Răucești. Nici interes din partea autorităților să niveleze aici, să pună prunde aici, nu știu. Așa e după lucrări. Ei iau banii pe impozite, voi, proști din comunitatea Răucești, plătiți să le fie lor bine. Da, a fost a doua zi de filmare, o să venim și mâine, în fiecare zi de fapt, să vedem când e simțirea asta, o să aflăm și o să ne dovedească că, într-adevăr, sunt pentru comunitatea noastră. Sănătate, numai bine!